Ține cont de următoarele 3 sfaturi dacă vrei să-ți faci un tratament la păr. Nu uita să dai un like și un follow pentru a afla mai multe informații despre sănătatea părului. Ține cont de problema părului tău. Ai nevoie de hidratare, ai nevoie de reconstrucție sau poate ai nevoie de ambele. Îi poți face mai mult rău dacă nu ții cont de nevoia reală a părului tău. Dacă ai un păr uscat, frizzy, dacă se rupe la vârfuri sau poate ai ambele probleme, fiecare problemă are nevoie de un alt tip de tratament. Lasă un comentariu dacă și tu ți-ai făcut un tratament și nu ai obținut îmbunătățiri sau dacă părul tău s-a rupt mai tare sau poate efectul a fost doar de moment. Asta se întâmplă dacă faci hidratare, dar părul are nevoie de reconstrucție. Sau asta se întâmplă dacă faci doar tratamente de reconstrucție, iar părul tău devine casant și se rupe mai tare. Dacă faci hidratare și el are nevoie de reconstrucție, efectul va fi pe moment. Alege întotdeauna saloane care folosesc produse profesionale. Respectă procedurile și timpul de acționare al produselor. Foarte des se întâmplă să nu se facă consultația corectă, iar tratamentele sunt puse la cererea clientei sau se aplică aceleași tratamente indiferent de nevoie. Nu uita să dai share unei prietene care are nevoie de un tratament la păr. Dacă ai nevoie și tu de un tratament, te aștept la Cul 500 în Bistrița, pe bulevardul Decebal 42K2.